de obicei, în fiecare an, înainte de Crăciun, la Căminul Cultural, o activitate minunată, dedicată sărbătorilor de iarnă. Avem în fața dumneavoastră un cor al școlii, elevii de la clasele 5-8, 80% fetițe. Sunt minunate, frumoase și o să vă demonstreze că cântă și frumos. Alături de cadrele didactice, de colegii mei, am reușit pentru astăzi să organizăm un program minunat, zic eu, și pe această cale chiar le mulțumesc și pentru activitățile din școală, sărbările din ultima zi, implicarea cadrelor didactice, a doamnelor învățătoare, doamnelor profesoare, toți ne-am implicat și dorim să ne bucurăm de rezultat. Din tot sufletul doresc să le aplaudați pentru toată munca și pentru toată îndemânarea și priceperea și sufletul pe care îl depun. Aș vrea să mulțumesc primăriei, domnului primar, domnului viceprimar, echipei. Sunt oameni minunați, oameni care sunt alături de noi, alături de școală, alături de elevi, de copiii dumneavoastră, de sat. Am rămas frumos impresionată ce am putut găsi la Costișa. Este unicat în județ, deci aveți dumneavoastră în comunitate. Am avut activitățile de 1 decembrie, au venit cu brațurile pline, tricolori, steaguri. Am mers la Ceaclău, domnul primar a sărit, ne-a ajutat, carburant. Astăzi la fel. Din suflet vă rog să-l aplaudați, pentru că merită și echipa. Pentru început o să începem cu colinde. Pentru că știți dumneavoastră, colindele sunt un balsam al sufletului. Ele, de fapt, ne dau așa feria sărbătorilor de iarnă și le ascultăm cu atâta drag. Dacă ar fi să spun ceva despre colinde, aș spune, și îmi dați voie să le citesc. Colindul este sfânt pentru că este glasul Sfintei Biserici, adus în casele și suflete oamenilor și ne îndeamnă pe toți să fim mai buni și mai milostivi. Colindele românești sunt un memorial și o prelungire ale liturghiei și a slujbelor de Crăciun, auzite în biserică. Ele sunt aur, smirnă și tămâie izvorâtă din inimi și purtate pe buze cu daruri aduse pruncului Iisus. Colindul sfânt și bun, spunea preafericitul Daniel, este veșmânt de sărbătoare pentru sufletele celor care îi cântă și lumina caldă pentru inimile celor care le ascultă. Cu mult drag am dorit să le ascultăm și noi. Asta-i seara
Că de-aseară stăm de-afară și opinăcii le înghețară. Colindele, colin, colindele, colin, streșinilor picuratul de ne-o-nișă, ne-o plouatul. Colindele, colin, colindele, colin, până-n lumină-n casă să se vadă pe fereastră. Colindele, colin, colindele, colin, până-n mai mare focul să se vadă pe oblocul. Colindele, colin, colindele, colin, dacă nu ne deschideți pe pereți grească bureții. Colindele, colin, colindele, colin, colindele, colin. Bună seara, gazaleasă, ne primește în alta casă. Că nu vrem ca să ședem, numai să vă colindăm. Că nu vrem ca să ședem, numai să vă colindăm. E Crăciun și noi venim la tot omul cel creștin. E Crăciun și noi venim la tot omul cel creștin. Vestea nașterii s-o dăm, dar noi s-o dăm, pe Domnul să lăudăm, să lăudăm. Vestea nașterii s-o dăm, dar noi s-o dăm, pe Domnul să lăudăm, să lăudăm. S-a născut Fiul cel Sfânt, Fiul cel Sfânt, Dumnezeu pe acest pământ, pe acest pământ. S-a născut Fiul cel Sfânt, Fiul cel Sfânt, Dumnezeu pe acest pământ, pe acest pământ. Seara asta-i seară sfântă, seară sfântă, lângă noi îngerii cântă, îngerii cântă. Steaua răsare ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește, și lumii vestește. Ca asta-și curata, prea nevinovata, Fecioara Maria naște pe Mesia, naște pe Mesia. Magii cu zăriră, steaua și porniră, mergând după rază, pe Hristos sorvază, pe Hristos sorvază. Și dacă porniră, îndată găsiră, la dânsul intrară, ci să închinară, ci să închinară. Cu daruri gătite, lui Hristos menite, având fiecare bucurie mare, bucurie mare. Care bucurie să ai să fie, de la tinerece până la bătrânece, până la bătrânece. La întâmplare.
Thank you.
mers? Eu sunt doctor Noaia, de la deal de la Mânoaia. Am și leacuri precum vezi, poți și capra să o tratezi. Ce vrei, căpriță, apă? Mai așteaptă pâine? N-am la mine bomboane? Nu-ți fac bine, capra asta n-are leac, eu nu știu ce să mai fac. Of, căprița mea, căpriță, nu mai mișcă din codiță și nici lapte nu mi-o mai da, nici pe câmp nu mai zburda. Of, scăpați-o cine poate, pe căpriță de la moarte. Ia nu mai striga atâta, capra ta ți de o cheată și de bine mi-ai plătit, capra ce-o voi lecui. Căpriță ta! Nu te da, nu te lăsa! Și la mulți ani! Spiritul și munciți de zor, l-am pachetat cadou. Spiritul și cântă. Dacă te-am dat în tecuză pe zel, nemodat? Aia sa neclopoței, bici, așa cere tradiția. Copii, sunt gata de decolare. Imediat, moșule, te îmbrăcăm bine, pregătim cadourile și... Pârtie! Sau sporlin! Sau drum bun, dar știi tu mai bine, moșule. Cu bine, spiritul. Cerul e cam înorat, zăpada nu prea e. Moșul ajunge pe șosea, acolo surpriză. Bună seara, sunt agentul de circulație David. Ho, ho, ho! Ce-ai spus, domnule? Ho, ho, ho! Domnule, e dansantă frumos, dumneata îmi spui ho, uită-te puțin la dumneata, ești om bătrân cu părul alb. Și ea te-a salutat frumos, așa salută Moș Crăciun. Și eu care credeam că ești cu fița roșie, permisul și talonul la control, vă rog. Permisul și talonul? Nu am. Adică vreți să spuneți că circulați pe drumurile publice fără documente? Eu nu știam că pentru sanie trebuie permis. Și în plus, eu nu circul pe drumurile publice. Eu zbor prin aer. Asta e o sanie zburătoare. Foarte bine. Atunci permisul de zbor. Domnule, eu n-am nevoie nici de permis de conducere, nici de permis de zburat. Sunt Moș Crăciun. Ești Moș Crăciun? Da. Nume, Moș, prenume, Crăciun. Ce faceți acolo? Scriu amenda. Cum adică ce fac? Doamne, incredibil! Chiar nu știi cine sunt? Mai uitați-vă încă o dată la mine. Nici acum nu mă recunoașteți. Mă uit, domnule, mă uit. Dacă nu știu, ce să fac? Hai să-ți explic. E ajunul Crăciunului, iar eu dau jucării copiilor. Mă furișez în casele oamenilor, de obicei pe hor noaptea. Iar dumneata mă faci să întârzi. Aha, alte infracțiuni. Intri în clasele oamenilor prin infracție. Asta este violare de domiciliu, domnule. Cum să fie infracțiune, domnule? Domnule, te rog să taci din gură. Ce ai sa?
Jucării pentru copii. Nu ți-am spus că sunt Moș Crăciun? Asta fac eu. Dau jucării copiilor de Crăciun. Lasă asta. Știi de ce ai fost oprit de un agent de circulație? Pentru că aveai o viteză de 250 km/h. Nu mai spune curat la asta. Hai să fim serioși, domnule. Atât a registrat radarul. Deci avem așa. Trecerea viteze legale plus staționarea într-un loc interzis. Dar nu dumneata m-ai oprit aici? Domnule, dumneata nu vezi semnul acela? Semnul de oprire interzisă. Dacă eu te pun să te arunci într-o fântână, dumneata te arunci? Te-ai după mine, domnule? Hai, domnule, dă-te jos din sană să văd dacă mergi drept. Chiar e musai. Hai, domnule, dă-te jos din sană și fă 2 pași. Mai bine îmi puneți fiola. Chiar vreți să vă pun fiola? Vreți să vă pun fiola? Chiar vreți? Da. Uitați fiola. Ce asta, domnule? O fiolă de algocalmin. Hai, domnule, râzi de mine. Eu vreau eti la testul. Lasă asta, buletinul dumneavoastră. Eu n-am buletin pentru că nu locuiesc aici. Dar unde locuiești? În Laponia. Unde e asta? La Polul Nord. Adică în străinătate, nu? Da. Atunci, pașaportul dumneavoastră! Eu n-am nici pașaport. Dar aveți și pașaport? Nu. Doamne, dumneavoastră că m-a aranjat bine, deci avem așa. Trecerea ilegală a frontierei, depășirea vitezei legale, plus conducere fără documente. Să trăiți, domn caporal! Ce faci aici, agent? Păi am arestat și un individ care a trecut granița ilegală. A condus cu o viteză 250 km/h. Asta e freac, agent. Nici nu știi ce era secție. Ce s-a întâmplat? Sună telefoanele într-una peste 8.000 de apeluri și ministru a sunat. De ce? A dispărut Moș Crăciun. Moș Crăciun am cam încurcat, din păcate. Cu trecerea vitezei. Și polițaiul. Fie descurat, casa toată, țara toată, și în anul care vine să o duce mult mai bine. Ia mai mânați, mai frăcăi, și sunați din zurgălăi. Îi Sara lui Vasile Sfântul, ne-a furat căciula vântul și-a adus-o sus pe casă, tocmai aici la dumneavoastră. Și-am venit să-mi iau căciula și vă spun și urătura. Bună seara, gospodari, gospodari și gospodinii și tu, tinerii copii! Am pornit în astă seară cu puțină îndrăzneală să vă vizitez din nou ca în seara de anul nou. 4 în mână ține sacul, 2 în prag aștept colasul, dar eu hoț mai de pe el țin în mână un clopoțel și spunând minciuni și glume ca să fiu plăcut de lume. La ureche clopoței, la picioare zurgălăi, să strigăm cu toți acum ca în seara de ajun. Hai, hai! Are o fată moșul Vlad cu gheti și cu suman. Vinde oala cu smântână ca să-i cumpăr ceas la mână. Vinde scroafa din goteț ca să-i facă părul creț. La ureche clopoței, la picioare zurgălăi, să strigăm cu toți acum ca în seara de ajun. Hai, hai! Rămâi gazdă sănătoasă, să ai copii veseli la masă, că noi ne-o vedea de acum tocmai seara de ajun. Hai, hai! Încheiem activitatea noastră până dăm cuvântul și domnului primar să ne spune câteva vorbe, pentru că așa e normal și frumos. Bună ziua tuturor! Acum, văzând cum s-a desfășurat spectacolul și cum s-au descurcat copilașii noștri, doamna director, nu înțeleg de ce ați avut emoții la început, sincer. Pot să spun că au fost excepționali și s-au descurcat de minuni. Nu pot decât să-i felicit pe toți, de la mic la mare, s-au prezentat onorabil și ne-au făcut ziua mai veselă, sărbătorile mai dulci, sperăm noi.
Felicit cadrele didactice, pe doamna director și pe toți cei implicați în organizarea acestui eveniment. Tuturor vă doresc sărbători fericite, să fim mai buni unii cu alții, cu aproapele nostru și așa cum face o gazdă primitoare pentru toți micii noștri artiști, am pregătit câte un colăcuț și un fruct. Nu pot decât să vă mulțumesc din nou, să vă felicit pentru felul cum s-a desfășurat activitatea și să vă doresc tuturor sărbători fericite și liniștite, da? La mulți ani tuturor! Mulțumesc! Mulțumim frumos, domnul primar! De suflet vă urăm și noi școala sărbători frumoase, un Crăciun minunat, oamenii dragi alături și la mulți ani. Să ne vedem în 2024 la fel de frumoși, voioși și plini de viață. Rog toți copilașii să vină la cei portocale, nuci,